El cântă cântările Sionului din harpă. Aduceți-l la el. Pe ce vă văd David? Da, David. Ei, poate la pasă, ce bine să însemna din cuvinte Domnului. Suntem răi. Și merităm decât. Nu ne mință capul așa. Merităm să ne se umblă mai de rușă. Ne trebuie. Din toate calitățile. Numele Domnului este un cuvânt tău. Și va rămâne. Și dacă nu vrem să învățăm noi, are Dumnezeu alt slujitor sincer. Lăudați să intre. Amin. Vedeți fabele acesta? Îl lasă Domnul Hristos frate. L-a văzut. L-a văzut pe Pavel. L-a îngăduit. L-a lăsat să fie primul martor. La primul martir. Era în facultate atunci cu Gamaliel. Era foarte înțelept. Avea două cetățănii. Una romană și una ebreu. Dar a stat la picioarele unui mare învățat evreu. A învățat toată știința. Toată facultatea aceasta. Nu i-a folosit nimic. Iisus l-a urmărit. Iisus l-a urmărit. L-a îngăduit. După ce a fost mort, a înviat a treia zi după Scripturi, a înviat și a stat la dreapta Dumnezeu celui viu, l-a urmărit de atunci din cerul. Și pe când, plecând de el să prigonească biserica Domnului pe drumul Damascului, îi iasă soarele dreptății cu o lumină puternică și îi strigă glasul pe nume: Saule, Saule, pentru ce mă prigonești? Oamenii care erau cu el s-au speriat. S-au speriat. Caii s-au speriat. În ce cauză? Că era împăratul măririi prezent acolo. Când Dumnezeu trece prin control, animalele cele mai împioase, leii care sunt regele animalelor, se ascunde în pizuină. Când vine împăratul măririi care a creat totul, lăudați să fie numele Lui. Păi cine ești tu, Doamne? Saule, te-am urmărit de toată vreme. Voi arăta ce trebuie să suferi pentru numele meu. Îl trimite Dumnezeu, lăudați să fie numele Lui. Se întâlnește cu Petru. Petru rămâne. Nu, Doamne, dar ce mă duci și mie aceste bugate necurate? Petre, nu numiți ce să spun eu curat, nu necurat. Uite că l-am pregătit pe Pavel. Sunt cel mai periculos dușman. N-a comentat nimic. Stăpână la tot din și sluga s-a dus. Și spunea Petru: dar ce văd eu, Doamne? Domne îndurător, că Tu nu ești om, ești îndurător. Lăudați să fie Dumnezeu. Amin. Petru s-a năpădat de Iisus. A avut o profeție specială. Petre, vezi că eu mă duc să mă rog pentru cine și pentru frații tăi, dar ai nevoie să te rogi și tu împreună cu mine. S-a depărtat și când a venit, i-a găsit dormind. A plecat de 2 ore. I-a găsit dormind și a 2 ore. Petre, hai să cauți. Te-am anunțat, dacă erai vegheator, nu cădeai. Dar din cauza că n-ai fost vegheator, el a căzut. Și a scos sabia și a zis: până la moarte merg cu tine. Petre, stai liniștit. Nu la aici te-am chemat eu. Bagă sabia în viață. Că cei ce scot sabia, de sabie vor feri. Lăudați să fie Dumnezeu. Amin. Unii oameni spune: mă, am timp când mi-s bătrân să mă pochez. De ce cauză? Păi dacă Dumnezeu a mântuit pe tâlhar,
Iisus, de la 2 ani în jos, trebuia să fugă de un împărat periculos, Irod. A dat ordine ca toți copiii de parte bărbătească să fie omorâți. Iisus, pentru prima oară de copil, a trecut granița cu părinții lui în Egipt. Dar ca să treacă în Egipt, trebuia să treacă până deșert, pustiu. În Orientul Mijlociu, în țara unde s-a născut Hristos, sunt foarte mari călduri. Sunt lipsă de apă, pământul a fost blestemat încă din vechime. Apa, ei n-au avut apă, s-au săpat gropuri ca să când va ploia, să cadă să dea apă din grop. Iar femeile erau cele mai necăjite, plecau cu vedrii la spate câte 4-5 km și mai mare distanță să aducă apă. Din ce cauză? Pământul era blestemat. Au trecut peste Constituție, peste decretele legilor lui Dumnezeu și toate aceste lucruri le-a costat amarnic și acum, în vremea de astăzi, sunt răspândiți pe toată fața pământului. Pavel acesta coboară duminică. Ce trebuie să faci? Păi nu mă ce ai făcut, mi-ai luat vederea. Aleluia! Lăuda să-i fie Dumnezeu. Și trimite pe omul lui Dumnezeu. Petre! Anania, du-te acolo, poliță care se chemă dreapta. Vezi că acolo e un om trimis de mine. Saul din Tars. Am auzit de el. Toată biserica a prigonit-o. Nu te teme că l-am ales pentru mine. Ce-a făcut? Da. Fraților, din toți ucenicii Domnului Iisus Hristos și din toți apostolii, singurul apostol care a călcat pe urmele lui Hristos și a spus, a decretat cu gura lui, călcați pe urmele mele, întrucât și eu am călcat pe urmele lui Hristos. Și lumea va fi judecată după Evanghelia mea. Slăviți să fie Domnul Hristos. Vedeți, fraților, ce curaj la Pavel asta! Ați cerut să fie judecat la Roma, de împărat, de cezar. Eu sunt nevinovat. Dar în bunătatea Domnului avea în continuare să vestească Evanghelia la Sinea, în fața împăraților. Oamenii lui Dumnezeu nu trebuie să se teamă de moartea aceasta pământească. Îți voi arăta când vei suferi pentru numele meu. Dar vedeți, în toate vremurile s-au făcut partide, au început să cârțească. Unii erau cu Pavel, de ce cauză? Că vedea că Dumnezeu îl folosea, iar unii au intrat cu dezbinași. Și s-au făcut două partide. Și atunci Pavel, prin adevăr, spunea, fraților, eu am fost plin de râvnă pentru religia mea, pentru Dumnezeu meu care l-am crezut eu. Dar când m-a ieșit Dumnezeu în cale, n-am mai fost ala. Am lăpădat la picioarele de la Golgota toate facultățile, toată înțelepciunea mea firească. Și de și încolo vreau să merg pe urmele lui Hristos. Lăudați să-i fie numele Lui. Și l-a prins pe Petru, vedeți, în necredința aceasta. Petru spunea, păi, Pavele, vezi că voi neamurile nu sunteți în calitatea asta ca noi evrei. Noi suntem tăiați în prejur. Erau tăiați, într-adevăr, de copii, la 8 zile. În prepus erau tăiați. Dar noi suntem tăiați în prejur, în inimă cu Duhul Sfânt, mai mare decât legea, tăierea împrejur care ați avut-o voi. Dar în toată bunătatea, Petru s-a smerit în fața lui Pavel și a spus cu adevărat, văd că Dumnezeu e nepărtinitor. Dar a dat Duhul Sfânt și vouă, neamurilor și nouă. Dar în toată lucrarea aceasta frumoasă, Pavel nu s-a arătat pe el. A arătat Evanghelia originală. Lăudați să-i fie numele Lui Iisus Hristos. Și n-a dat înapoi. De ce cauză? De 2 ori a luat 39 de lovituri cu bișele romane. Când romanii oștați au zis că e mort, Dumnezeu
era cu el. S-a sculat și l-au dus la braț. În toate lucrurile acestea mărețe, Dumnezeu are oameni. A avut, va avea. Și Domnul să ne sprijinească. Haideți să rămânem credincioși cu Dumnezeu, lăudați să fie Dumnezeu. Cu toată biserica, să dăm dovadă de credincioșie. I-am mai spus de multe ori. Haide, în lumina Evangheliei lui Hristos, să ne pară rău de fratele nostru, când trecem în probleme, dacă cadem într-o abatere, să dăm dovadă de credincioșie, cei tari să încăde pe cei slabi. Și în toată umilința, să fim pe teren, pe cărarea mântuirii, pe câmpul de luptă, să fim oameni care știm să pansăm. Ați văzut să duc voluntari în războaie și femei și bărbați, voluntari cu cruce roșie. Haideți să fim de aceea în calitatea crucii roșii, oameni care să pansăm, oameni de-a lui Dumnezeu, care să ne legăm ramele unii altora, în credințoșie, în bărbătare și în numele Domnului să ne însoțească. Amin. Apelată tot pe inima, fratele Ghiță, să rugăm tot Domnul cu o cântare. Facem colectă de bolă care au. Frații mei, eu pot să vă arăt aici în caiet. A treia tură când iau bani ca să plătesc curentul, că e curentul mult. Am plătit câte 5 milioane, 4 milioane 700 și am zis că împărțim curentul pe 3 persoane. Familia mea, biserica și familia dragă, suntem 3. Pentru că știe Domnul cel Mare cum s-a depășit, să nu mai ești vremurile care au fost, cum s-a depășit de 50 de kW mereu pe timpul lui Ceaușescu, era mai puțin, dar cum s-au triplat. Pentru că vremurile lor, frății mei, și nu putem să nu se rezolvăm. Domnul să sprijinească pe cei ce au, pe cei ce nu. Domnul să fie lăudat. Câte o cântare, că vom continua cu așa de Dumnezeu.
Amin.